Hei, salut și bine v-am regăsit la un nou vlog, aici Sofia cu voi. Și astăzi o să mă joc un joc cu cai, mai bine o cursă. Sunt o fană de ta, numărul 1, te ador. Sunt fana ta numărul 1, te ador. Ok, mersi. Bine, așa, acum o să ne pornim la drum. Așa. Zic că și eu sunt o fană de-a ta. Ok, cred că mai este aici o fană, nu știu, în O fine. fană ta. Abonați-vă la ea, ok, bine, mersi. Așa. Ok, acum pornim la drum. Asta e de foarte bine, în fine, ok. Așa. Yay! Sofia, Sofia, zic că îl trece bine, să zic că eu sunt fana ta, da? Ok, bun. Ok, bine. Era o fată foarte drăguță acolo. Bine. Ok. Văd aici un pod cam nu tare ok. Așa, înseamnă că o să sărim. Bine. Așa. Îmi place foarte mult jocul ăsta, fiindcă eu ador caii. Deci da, se audă, ador caii. Îi ador. Ii. Bun, ok. Și pornim iarăși la drum. Dacă nu știți cum se numește acest joc, descrierea, numele la acest joc o să fie în descriere la acest video. Dacă v-ar plăcea să jucați. Ok. Bine. Așa. Văd că mă descurc destul de bine până acum, până în prezent. Ok. Super. Yay! Bine că nu rup gâtul în ghilimele, pentru că nu am cum să mi rup, pentru că e doar un joc. Dar oricum e foarte fain acest joc. Mie îmi place foarte mult. E ok. Bine, spun sincer, mai m-am jucat acest joc. De asta merg foarte bine. Dar aici o să mă dau jos, fiindcă mi-e frică să nu cad. Da. Ok, bine, așa. Și o să merg așa. Aia e, ce să faci? Că nu știi cum să te descurci, mergi așa pe jos. Apoi, bam. Fine, ok. Mergem liniștit pe jos. Așa cred că n-am dormit. Ok, poziția acum asta pe cal, deci da. Dar cred că știți deja chestia asta. Mi se pare că plouă în acest joc. Ok, în fine, chiar dacă este soare, câte se vede. Așa, mount. Și acum pornim iarăși la drum. Nu mergem foarte tare pentru că, na, mi-e frică să nu cad. Ceea ce era să cad fix acum. Da. Ok, acum din câte se vede mergem drept și așa. Bun. Ok. Cum v-am spus, mai m-am jucat înainte acest joc. Dar și din câte știu pe aici sunt și niște sărituri. Deci, na. Uite-le acolo, Doamne, deci mi-e așa o frică
că sunt vreo 6 sărituri, deci, na. În fine, haideți să mergem cu viteza luminii și... Bam! Ok, prima săritură e ok. Fiindcă nu mi-e toate de obicei. Ok, a patra săritură să fie cu noroc. Nu pot să cred! Mereu la patra săritură este atât... Nu greu, dar mereu merg într-o parte și chestia asta urăsc din tot sufletul. Da, ce să faci? Ok, acum mergem iarăși. Și dacă nu mai merge nici a doua oară, atunci o să închidem vlogul, o să închidem tot. Ok, bine. Ați văzut acolo că a intrat o fană de-a mea. Nu am tare multe fane pentru că sunt abia la început, dar înainte aveam, cred că v-am mai spus, 2 conturi de de YouTube, de canal de YouTube, dar le-am pierdut pentru că unii copii, mi-au dat raport. Aia e, nu mai contează acum. O iau iarăși de la zero, mai am pățit așa, nu-i mare scofală. Dar chiar vreau ca să fiu o vlogăriță chiar destul de bună. Da, și poate într-o zi o să-mi arăt și fața și... Deci, acum vreau să vă spun ceva. Dacă ajungem la, nu știu, la 200 de abonați, dacă se poate, știu că e foarte mult, o să-mi arăt fața. Până atunci, da, o să lucrez foarte mult, o să muncesc foarte mult la acest canal. Și chiar dacă ești vorba și despre școală, pentru că am foarte multe teme în vacanța de vară, nu-i nimic, aia e. O să mă ocup și de canalul acesta de YouTube. Oricum, foarte fain. Așa. Sar aici pentru că mi se pare că ajung mai repede, nu știu de ce mi se pare chestia asta. În fine. Așa. Merg clean, tot frumos, e ok. Ok, nu o să mai cobor de pe cale aici la podul ăsta cam ciudățel. O să merg foarte încetul, deci cu o viteză cam atât. Că, nu vreau să cad și... Da. Ok, bine. Și dacă, nu știu, dacă nu trec de toate săriturile astea, eu închid acum. O să închid vlogul și vorbesc pe bune. Așa. Ok, cred m-a trecut cineva. În fine, nu contează. Hai să merg și eu un pic mai repede. Acum așa. Merg cam așa. Ok, cam așa. Ok. Bine. Ok, acum trebuie să merg așa, ceea ce asta mi se pare ușor și trebuie să iau încetul. Oh my god, nu cred! Merg așa? Ce? Da. Minunat. Deci,
Doamne, minunat. Na, am spus. Dacă nu trec de sărituri, aia e. Închidă vlogul. Deci, da. Dacă vrei și partea a doua din acest joc, aș vrea să ajung măcar la 30 de like-uri. Deci dacă nu ajungem la 30 de like-uri, nu fac și partea a doua. Deci, nu uitați ca să dați un like și subscribe și ne vedem data viitoare. Pa!